Asta e Canada, la 2 pași e cascada Niagara. Mă gândeam, n-are cum să fie și în Canada benzina mai ieftină decât la noi. N-are cum. $1 canadian e 3 lei și ceva. 159 e benzina și 196. Asta e Niagara, cascada Niagara. Credeți că e mai ieftin curentul în Canada decât în România? Vă spun imediat. De când Cormuzul, strâmtoarea toată planeta, vorbește despre energie. Apoi, uite, Niagara e una din cele mai mari surse de energie hidroelectrică din toată lumea. Nikola Tesla și George Westinghouse au construit aici în 1895 prima mare centrală hidroelectrică din lume. Prima hidroelectrică majoră centrală din lume. Astăzi produce atâta electricitate cât să alimenteze peste 4 milioane de locuințe. Am prezentat în zilele astea câteva conferințe pentru românii din Canada. Oameni tare faini, mulțumesc pentru tot. Și o parte din lumina din salele de conferințe venea de aici. Niagara e unul din puținele locuri unde se face un compromis între turism și energie. Ziua, așa cum e acum, debitul e menținut ridicat pentru turiști. Turiștii, uite, fotografiază, filmează și noaptea o mare parte din apă e deviată către hidrocentrale ca să producă curent. Cum ar veni, noaptea cascada se dă mai încet când oamenii dorm și apa e deviată spre hidrocentrală. Dar de curiozitate, am întrebat AI-ul, o fi mai ieftin curentul aici în Canada decât în România? Și noi avem hidrocentrale, și noi avem râuri, e adevărat, nu e Niagara, dar avem și noi hidrocentrale. Și mi-a răspuns inteligența artificială, păi pe un apartament la 300 de kW pe oră, la noi plătești vreo 190 de lei. La ăștia plătești vreo 110 lei. Adică e mai ieftin curentul în Canada decât în România. Să vă mai arăt odată tabloul ăsta cu Niagara. La noi cel mai scump tablou e tabloul electric.